cred că în momentul în care s-a înființat lotul, am început să sesizez, cel puțin eu, schimbări în comportamentul lor și în abordarea pe care o aveau. Ești proastă, ești grasă, tâmpițică. Cum puteau să folosească apelativele și ce alegeau să facă în momentul ăla, dar era dramatic pentru noi să asistăm la treaba asta. Am renunțat la gimnastică ritmică din cauza tratamentului pe care l-am primit din partea doamnei Maria și a Irinei Deleanu. Cel mai important lucru care trebuie schimbat este mentalitatea. Toată această dinamică cu frică și cu bătăi și cu insulte nu este sănătoasă, nu-și dorește nimeni să treacă prin asta, fie că face sport de performanță, fie că nu. Nu așa se face educația. Pentru mine este fenomenal felul în care ele se comportă față de ceea ce se întâmplă, față de realitate. Vreau să le mulțumesc eu fetelor care m-au inspirat să fac asta. La momentul respectiv, când eu m-am lăsat, nu aveam pe nimeni lângă mine care să treacă prin aceleași experiențe. Cred că contează faptul că mai multe fete au experimentat aceleași lucruri și variații de la aceleași lucruri și cumva și asta m-a determinat să ies într-un final și să vorbesc public despre lucrurile astea. Cum am ales să mă apuc de gimnastică ritmică este o amintire foarte drăguță și amuzantă pentru mine acum. Eu făceam dans la Palatul Copiilor, dans modern, amuzant, cu o profesoară care fusese implicată în gimnastica ritmică și, nu știu, să zic, poate la câteva luni, un an maxim, a venit mama să mă ia de la grădiniță și am văzut un afiș interesant pe ușa de la grădiniță, în exterior, și am întrebat-o pe mama ce e asta. Și mama mi-a citit informațiile. Evident, n-am înțeles mare lucru din simplu fapt că nu știam ce înseamnă gimnastică ritmică. Am înțeles ce am putut la momentul respectiv, la vârsta respectivă aveam undeva la 5 ani, și am spus vreau și eu. Și mama s-a conformat. M-a luat frumos de mânuță și m-a dus la adresa de pe acel flyer, de pe acel afiș, unde practic le-am cunoscut pe doamna Maria și pe Irina Deleanu. Am fost primul copil care le-a intrat în sală, așa cum spun și ele, sau cum spuneau, poate acum nu mai spun. Și așa m-am apucat eu de gimnastică ritmică, ca să spun așa. Am mers în paralel pentru o perioadă, mergeam și la dansuri, mergeam și la gimnastică, până în momentul în care mama mi-a explicat, uite, se intensifică antrenamentele și trebuie să-ți alegi între una sau alta, pentru că nu am cum să te duc fizic și într-o parte și în alta. Nu poți să le faci ca timp pe amândouă, pentru că se suprapun. Alegeți ce-ți dorești să faci mai mult. Și Irina de atunci a ales gimnastică ritmică. Și din nou mama s-a conformat și m-a susținut în alegerea mea. M-a dus în continuare la gimnastică ritmică și am ținut-o așa până în 2009. De la antrenamentele de inițiere, de adaptare, cum ai făcut trecerea către performanță? Deci, cu siguranță, primii pași au fost făcuți cu zâmbet, cu bucurie, cu muzică, nu? Tu să ne confirmi acest lucru? Și când s-au complicat antrenamentele din mai multe puncte de vedere? Antrenamentele se complicau constant, dar nu asta era problema. Din punct de vedere al, cum să zic, al mișcărilor, al informației și așa mai departe, nu am simțit, nu pot să zic că am simțit trecerea de la inițiere la performanță. Mie mi se pare că totul a fost așa, crescendo, constant. Din nou, în cazul meu, în momentul în care am venit la gimnastică, cumva aveam așa o idee despre o încălzire, despre una alta, chiar așa de curs inițierea, ca să zic așa, m-au întrebat ce știu de la dansuri și mi-au spus să le arăt încălzirea pe care o știu și ce pot să fac și ce știu să fac.
Am continuat treaba asta, ușor, ușor au venit și alte colege de ale mele de la dans după mine la gimnastică, practic toată jumătate de echipă de la dans a ajuns să fie echipa de la gimnastică. Și cu această echipă am mers mai departe ceva ani buni. Într-adevăr, s-au mai lăsat fete pe rând, dar din tot acest grup, cred că, și nu cred că greșesc, doar eu am ajuns în lotul național. Dacă stau să mă gândesc și să pun așa punctul pe I, cred că în momentul în care s-a înființat lotul am început să sesizez, cel puțin eu, schimbări în comportamentul lor și în abordarea pe care o aveau. Deci am început la Flacăra Roșie. Flacăra Roșie a fost perioada de, nu știu, câțiva ani, 2 ani, poate 3 ani, în care eram micuțe și doamna Irina și Maria activau acolo. Aș putea să zic că câțiva ani de zile n-am avut oricum cunoștință despre alte cluburi, pentru că ele ne țineau ca într-o bulă oricum. Pe vremea respectivă, din nou, țin minte și acum la primul campionat național de la Bistrița. Și ce știu clar este că foarte multă lume din zona de gimnastică ritmică, antrenoare, că noi ne vedeam practic cu alte fete și cu alte cluburi și cu alte antrenoare doar la concursuri. Și ele spuneau treaba asta, că toată lumea le urăște și nu știau de ce, sau evident că nu ne explicau nouă de ce, dar toată lumea sau multă lume nu voia să aibă de-a face cu ele sau avea o problemă cu ele care se extindea și asupra noastră sportive. Că lumea pe noi ne urăște, nu ne place, nu ne agrează. Un lucru pe care realizez acum este că comportamentul doamnei Maria se schimba dacă Irina era în sală tot timpul și asta cred că poate să confirme și alte colege de ale mele, cel puțin din generația respectivă. Așadar, de la ce vârstă ai simțit că este tot mai greu să te întorci în sală și nu pe fondul faptului că nu ți-ai fi dorit să te pregătești sau să muncești, ci pentru că efectiv era o atmosferă nefavorabilă, poate pe zona aceasta emoțională? Când au început momentele astea grele pentru tine? Să le plasez un pic în timp, poate în jur de 2005-2006, deci în 2004 am înființat lotul și mi se pare că încă rămăsese așa un pic din atmosfera pe care o aveam noi la club până atunci, care era un pic mai în regulă decât ce s-a întâmplat ulterior la lot. Dar din 2005 încolo pot să spun că a devenit din ce în ce mai apăsătoare atmosfera din sală, culminând cu 2009, anul în care m-am lăsat, în care și pe parcursul ăsta și cel mai probabil și datorită faptului că am crescut și că m-a dus mintea să fac toate conexiunile și să văd mai mult decât doar ce e în fața mea, ca să zic așa. Vreau să ne lămurești și pe noi, pentru că noi nu am fost în acel mediu și cumva trebuie să decodifici acest mesaj. Toată dinamica fiind, e tot timpul vina gimnastei. Cu toate cuvintele de rigoare care au și fost menționate, ești proastă, ești grasă, tâmpițică, cum puteau să folosească apelativele și ce alegeau să facă în momentul ăla, dar era dramatic pentru noi să asistăm la treaba asta. Cred că au existat minciuni între ce ne spuneau ele în sală că s-a întâmplat cu anumite gimnaste, care nu mai vor să vină, care s-au lăsat, care etc. și care a fost de fapt motivul real. O zi ești deștept, o zi ești prost. Următoarea zi, când tu ești prost, e altă colegă de-a ta deșteaptă. După aceea e și ea proastă. Și era așa, tot bulgărele astea care se rostogorea și se rostogolea. Și îndrăznesc să spun că noi am realizat lucrurile astea crescând. Și stând împreună în lot, în cazare, și mai vorbind una cu alta și văzând că și tu ești ok și eu sunt ok și eu mi-am făcut treaba și cumva ne-am dezvoltat acest spirit de echipă în durere și în dorința de a ne simți, cred, văzute și de a ne simți înțelese și am ajuns să ne înțelegem una pe alta și aveam inclusiv în sală momente în care
Vorbeai de Cineva era arbitre. făcut într-un anume fel, exact, sau uh, țipat, sau luat, tras și eu mai știu ce, și exista această comunicare între noi de e ok, sunt aici cu tine, știi? Suntem în aceeași chestie toate și văd că e o nedreptate care ți se face, dar totul era tacit. Că nu aveam curaj să confruntăm problema, deși asta ar fi fost probabil cel mai bun lucru de făcut, să avem toate curaj, să ne ducem și să le spunem, știi, nu e ok că ne faceți asta, de ce ai dat în ea, de ce o tragi de coc, de ce țipi în continuu, de ce o faci în fel și chip, și să avem acest curaj în unitate, dar nu s-a întâmplat. Irina, mi-aș dori să punctezi etichete, porecle, apelative pe care le auzeai în mod constant și considerăm împreună că în 2025 absolut nicio fetiță, niciun copil nu ar mai trebui să audă așa ceva de la un mentor sau cineva care se pretinde a fi profesor antrenor. Proastă, grasă, vacă, nesimțită, tâmpită. Oamenii care nu au făcut parte din acest domeniu nu au cum să înțeleagă dorința unui tânăr de a nu abandona sportul pe care îl iubește, mai ales când a ajuns la un nivel. Pentru mine a fost foarte simplu, gimnastica era viața mea. Nu vedeam viața mea mergând mai departe fără gimnastică. Am iubit și încă iubesc sportul ăsta, doar că la un moment dat nu mai aveam absolut niciun fel de bucurie. Când iubești ceva, ai o bucurie în ceea ce faci sau în direcția respectivă. Eu nu mai aveam niciun fel de bucurie, nici în sală, bucuria din sală plecase de mult oricum, dar ce făceam în sală mă ajuta la concursuri, deci am înțeles treaba asta, deci da, o să suport ce se întâmplă în sală ca să pot să performez, că ăla era practic golul, da, să ajung la competiții. Dar nu mai exista nicio bucurie nici la competiții. În ultima perioadă, înainte să mă las, era un calvar. Mergeam doar eu cu doamna Maria la concursuri și toată perioada era un calvar. Mai puțin momentele în care dânsa arbitra și eu eram singură pe covorul de încălzire și pe covorul de concurs. Ăla era singurul moment în care încă mai, cum să zic, respiram bucuria de a face gimnastică ritmică, dar și alea erau șterse imediat după ce se termina concursul. Eram la un concurs în Franța, la Corbeil. Plecam doar eu cu doamna Maria pentru că eram singura senioară la momentul respectiv. Și absolut toate momentele erau împreună din momentul în care părăseam țara și până ne mă întorceam înapoi, inclusiv stat cu dânsa în cameră. Am mers, cred că direct de la aeroport, dacă nu mă înșel, la antrenamentul de acomodare. Facem o singură dată fiecare integral, e ok, ca să te odihnești, ca să nu stăm prea mult în sală. Ok, am făcut o singură dată fiecare integral pe covorul de concurs cu muzică. Am mers bine, nu am făcut greșeli, n-am scăpat obiectul, nu s-a întâmplat nimic. După care am mers pe covorul de încălzire în spate și s-a schimbat complet atmosfera și comportamentul dânsei. Moment în care mi-a spus, ok, acum o să faci fiecare linie din fiecare integral, linia având o serie de elemente, având, să zic, nu știu, 6-7 linii în fiecare integral, pe covor, la modul ăsta, fiecare linie din fiecare integral, având 4 obiecte, de câte 3 ori. Deci un 3 ori 7 ori încă 4. Ok. Facem și asta, nicio problemă. Ați spus că n-am verbalizat asta. Asta se întâmpla în mintea mea. Am făcut liniile respective, am ajuns la ultimul obiect, am ajuns la panglică, la ultimul element de pe ultima linie. Efectiv, momentul în care urma să închei ceea ce mi-a dat de făcut și să mergem acasă, să ne odihnim, așa cum spusese mai devreme. Și a început să mă facă în toate felurile. Din nou, nu vezi cum faci, ce e asta, am venit până aici ca să faci tu asta, îți bagi joc, nu ești în stare. Până când am ajuns la nu vezi că ești proastă? Asta deja ținea, să zic, de vreo 15 minute lejer toate apelativele astea, care au culminat cu nu vezi că ești proastă. Moment în care nu am mai putut, m-am oprit din ceea ce făceam, m-am uitat la dânsa și am întrebat-o: de ce mă faceți proastă? Din momentul ăla nu am mai vorbit cu mine până când ne-am întors.
până când s-a terminat concursul, de fapt, că aici urmează să ajung. Am stat, evident, m-am antrenat singură înainte de concurs în ziua respectivă pentru că dânsa arbitra, dar nu a existat niciun fel de comunicare. Repet, stăteam în cameră cu ea, mergeam la masă cu ea, totul a fost așa și evident, simțeam presiunea aia. E clar că am spus ceva greșit, că te-am deranjat cu ceva și ai grijă să-mi arăți prin toți porii că te-am deranjat. S-a terminat concursul, a venit la mine și mi-a arătat degetul mare de la mână, care era vânăt, și mi-a zis, vezi asta? Da. Mi-a crăpat o venă pe deget când ai scăpat tu moțul de la coardă. Putea să mi se întâmple asta pe creier și muream și mă aveai pe conștiință toată viața. ...2009. Ai fost martoră și ai simțit și pe pielea ta palma Doamnei Maria? Am simțit, dar nu atât de mult ca alte colege. La mine lucra foarte mult la psihic. Dar la un moment dat ne-a luat la rând, aveam bățul de panglică în mână și făceam niște susțineri la orizontală, cu piciorul la orizontală, și eram toate la bara de balet cu piciorul ridicat și ne-a ținut acolo mult timp. Ne tremurau picioarele și ideea era nu lăsați piciorul jos, că dacă lăsați piciorul jos vă luați bățul de panglică peste picior. Toate colegele mele au lăsat piciorul jos, eu eram în continuare cu piciorul sus și efectiv ne-a luat la rând, nu a fost atentă că piciorul meu e sus și mi-a dat și mie. Am înțeles o parte din abuzurile acestea pe care le-au subliniat și colegele tale în dreptul Doamnei Maria. Dacă trecem la capitanul federației, la președintele acestei federații, ce nereguli ai remarcat tu, Irina, atât cu mintea și cu sufletul unui copil și mai târziu cu experiența adultului și cu discernământul adultului? În ceea ce privește abuzurile din sală, în cazul meu, cred că este mai mult îndreptat către doamna Maria pentru că stăteam mai mult cu ea. Irina venea mult mai rar la sală și chiar și atunci când mergeam la concursuri, dacă mergeau amândouă, Irina arbitra și doamna Maria stătea cu noi în spate, deci tot din nou. Mi-amintesc la campionatul european din Rusia, în 2006, am repetat efectiv până în momentul în care am intrat pe covor în continuu exercițiu de la cerc, nu mai aveam suflu. Asta se întâmpla cu doamna Maria în spate. Cred că vinovăția Irinei în cazul generației mele sau în trecut vine mai mult din faptul că a asistat tacit la toate abuzurile alea și că într-un fel îi se părea și amuzant uneori cum ne face doamna Maria și cum trage de noi și cum ne ciupește. Adică pe ea o bufnea râsul din când în când. Și era, cred că, mai mult ignorantă la ceea ce experimentam, nu prea o atingea. A fost prezentă la o parte dintre ele, nu la toate, dar cu siguranță a fost conștientă în tot timpul ăsta de ce se întâmplă în sală și de practicile doamnei Maria și din nou a și asistat la o parte dintre ele și a și chinuit și ea câțiva copii cu mâna ei. Doar nu a fost cazul meu. Eu eram chinuită de Maria. Ai fost martora violențelor în cazul colegelor tale? Au fost copile agresate fizic mai mult decât ai fost tu? Am văzut lovituri cu obiectul, cu coarda peste picioare, cu bățul de la panglică peste picioare, cu ciupituri, cu unghii înfipte în tot felul de locuri, în gât, în ceafă, în burtă, în... Astea erau așa considerate normale, luate fetițe pe sus și trântite pe jos, luate pe sus ca să arate forma elementului și lăsate să pice fără să se aștepte că asta o să se întâmple. Dar nici nu mai știu, luat piciorul și dat cu piciorul în cap ca să-i arate elementul și cum piciorul trebuie să atingă capul. În ce moment ai decis să renunți la gimnastică ritmică, să mai practici acest sport? Care au fost toate acele motive care efectiv te-au scos din sală și nu ai mai dorit să revii nici măcar o secundă? În momentul în care am ales să o fac a fost pentru că nu am mai avut absolut, nu mai simțeam niciun fel de bucurie din ceea ce iubeam să fac.
Era, din nou, un calvar mai degrabă și nu mai simțeam că are un rost. Oricum o făceam pentru că iubeam asta, n-am făcut-o pentru vreo parte financiară sau nici măcar pentru câștigul medaliilor. Asta a fost presiunea pe care ele au pus-o pe noi în tot timpul ăsta. Trebuie să facem, trebuie să avem rezultate, trebuie să aducem. Ceea ce, mă rog, e normal în sportul de performanță, dar nu a fost ăsta golul meu. Eram fericită că câștigam? Normal. Dar nu de asta făceam gimnastică. Eu făceam gimnastică pentru că mi-a plăcut să fac gimnastică. Deci câștigul în sine nu mă interesa și nu era, din nou, crești, te gândești că vrei să faci o carieră din asta. Nu puteam să trăiesc din asta. Bucuria de la competiții nu există, pentru că dacă scap moțul de la coardă, poate să moară cineva și să am pe conștiință persoana respectivă. Vreau să fac asta? Nu cred că vreau să fac asta. În sală nu mai vorbesc, în sală era calvar constant aproape, deci nu prea mai aveam niciun motiv să fac asta și, din nou, nu eram văzută, nu eram auzită, tot ce zic e greșit, nu arăt bine, n-am voie să mă îmbrac așa, n-am voie să deschid gura, n-am voie să mă uit, n-am voie să mă tund. Practic nu pot să fiu propria mea persoană. Trebuie să gândesc și să simt ca voi și să arăt cum vreți voi și nu vorbesc de slabă, cum trebuie să fii în formă pentru gimnastică. Pun această întrebare intruzivă: dacă ai și câștigat, dacă ai fost remunerată practic în gimnastică ritmică? În ceea ce privește câștigurile, pot să pun punctul pe I specific. În anul de seniorat am avut două finale la un Grand Prix și la un alt concurs în Bulgaria. Alea au fost singurele concursuri în care într-adevăr am primit ceva pe plan financiar. Aproape 12 ani de gimnastică și dacă ar fi să pui egal suma, vorbim de mii de euro? Nu, vorbim poate de maxim 2000 cu indulgență. De ce nu ai rămas în gimnastică ritmică să antrenezi, să ai școala ta? Sunt convinsă că poate, dacă lucrurile nu se deteriorau atât de puternic și nu erai afectată, ai fi fost, nu atrasă, să rămâi în domeniu. Asta îmi doream în timp ce făceam gimnastică, să ajung să antrenez ulterior. Dar nu, am ales să mă îndepărtez complet de tot ce înseamnă gimnastica ritmică românească, o să punctez, pentru că de-a lungul timpului am fost cumva la curent cu ce se mai întâmplă pe plan internațional, din nou, plăcerea și bucuria pe care o am privind asta. Dacă nu mai pot să fac asta oficial, că asta nu înseamnă că nu m-am mai mișcat în viața personală, ca să zic așa, am ales să mă îndepărtez complet de ele și de ce înseamnă treaba asta pe plan național, pentru că a fost durerea prea mare, pur și simplu, nu o să mint. Irina, te-ai îndepărtat atât de tare încât ai ajuns în Statele Unite ale Americii și performezi, te-ai reîntors la prima pasiune și cu siguranță faci performanță și în acest domeniu extraordinar, dans. Cum se vede gimnastica ritmică de acolo din Statele Unite? Vorbim de gimnastica ritmică românească cu tot ceea ce prezintă ea pe tablou astăzi și cu mărturia colegilor tale. Cu recentele informații nu se vede foarte bine. Sincer, în naivitatea mea, de-a lungul timpului, mai urmărind una alta, eu am crezut că s-a schimbat ceva și chiar mi-am spus, uite mă, că au ajuns și ele să înțeleagă că nu merge așa și au învățat ceva de-a lungul timpului și nu mai fac aceleași greșeli și aceleași abuzuri pe care le-au făcut cu generația mea. Irina, dacă vorbim punctual de schimbare, haideți să luminăm un pic oamenii ăștia care au putere de decizie. Există o comisie acum în derulare la COSR. Care sunt lucrurile esențiale pe care le-ai puncta, care trebuie schimbate definitiv? Pentru că tu ai sperat la o așa zisă schimbare. La ce ai sperat? Cel mai important lucru care trebuie schimbat este mentalitatea. Asta, de aici pornește tot. Toată această dinamică cu frică și cu bătăi și cu insulte nu este sănătoasă, nu-și dorește nimeni să treacă prin asta, fie că face sport de performanță, fie că nu. Nu așa se face educația. Și dacă nu poți să faci asta, angajează un psiholog, angajează pe cineva care să ofere suport emoțional, care să totuși să ne ajute să trecem prin
abuzurile alea dacă continui așa, că nici măcar echilibrul ăsta nu a existat. Deși, în primul și în primul rând, repet, violență fizică, verbală, emoțională, bazată pe ce? De ce e nevoie de asta? Absolut toate gimnastele care își doresc să facă asta, fac asta. Dacă nu ar fi vrut, nu stăteau în sală. În primul și în primul rând, plecau în prima secundă. Pentru ce dai în omul care face treabă, care vrea să facă treabă, care iubește același lucru ca și tine? E absurd. Cum stai cu sănătatea, Irina? Genunchii mei sunt amândoi destul de afectați, ca să zic așa. Și spatele mi este afectat. Lucrez la le întreține și la le repara într-un mod sănătos și fără să mă opresc din mișcare fizică, că nu m-am oprit niciodată din mișcare fizică după ce m-am lăsat oricum. Da, asta din punct de vedere fizic. Psihic și emoțional o să dureze mai mult. Aveai ședințe de recuperare? Nu. Am avut, cred, niște ședințe de recuperare când eram în lot, dar o să îndrăznesc să spun că erau așa, ca să nu spunem că n-avem. Nu erau într-adevăr specifice pe ce avem fiecare nevoie. Și am avut o domnișoară, o doamnă care ne masa. Dar din nou, uitându-mă în spate și înțelegând lucruri, nu ne ajuta într-adevăr pentru ce aveam nevoie în momentul ăla. În momente cheie ați avut parte de aportul specialiștilor sau la competițiile importante? Nu, eu personal și nimeni din generația mea până să mă las eu, că despre asta pot să vorbesc clar, nu am avut parte de psihologi și alte forme de specialiști în pregătire, la concursuri, nicăieri. Ai avut parte de o retragere așa direct proporțională cu acele 7 titluri consecutive la campionatul național, Irina? Nu, reacția retragerii mele a fost întoarcerea spatelui și atât. Asta a fost reacția. Îmi spuneai mai devreme că la nivel de colectiv nu ați avut curaj, a lipsit curajul să luați o atitudine. De ce? Considerați că este o influență foarte mare, că nu puteți face față repercursiunilor? De ce lipsă de curaj? De ce lipsă de atitudine atunci? Categoric, cred că în primul rând factorul principal este felul în care ești crescut. Dacă ești crescut să nu vorbești, să nu spui și să-ți vezi de treaba ta și într-un fals spirit de echipă, ca să zic așa, ăsta e primul factor, că așa ești învățat. Nu-ți spune nimeni dacă vezi ceva în neregulă, deschide gura și vorbește. Dacă cumva îți spune cineva din exterior, cum sunt părinții sau familia, deschide gura dacă vezi că ceva nu e în regulă, că se vorbește despre asta în momentul ăsta și slavă Domnului că se întâmplă. Și o faci și se întoarce împotriva ta. Am pus în practică lucrul respectiv, dar care este acțiunea? Nu e una pozitivă în niciun caz. Deci, după ce că nu se întâmplă nimic, se și revarsă asupra mea și îmi fac practic rău singură indirect. Apoi nu se schimbă nimic. Dacă cumva ieși și spui în exterior, da, și te-ai lăsat, nu mai practici și așa mai departe, ești denigrată, ești nesimțită, ești proastă, problema e la tine, nu mai aveai chef să faci, lucru pe care fix asta a făcut doamna Irina în momentul în care eu, acum câțiva ani, am deschis gura și am scris ceva pe Facebook, da, pe pagina mea personală, legat de momentul în care Luiza s-a accidentat. Aia pentru mine ăla a fost cumva trigger-ul să-mi dau seama că, wow, nu s-a schimbat nimic până acum și cum mi-am permis eu practic să intru în acest scandal, fix asta a scris, și a început să posteze filmulețe cu mine de când făceam gimnastică, să explice cum Irina, asta e Irina care s-a tuns și asta e Irina cu coc, când nu-i mai plăcea disciplina și voia să arate altfel și nu știu ce. Știu cu siguranță că au mințit despre motivul pentru care eu m-am retras. Ulterior m-am întâlnit la un concurs unde și eu eram prezentă și o altă antrenoare de gimnastică era prezentă, de gimnastică ritmică, dânsa făcea și alt tip de gimnastică de asemenea.
Amândouă jurizam părți diferite ale competiției și dânsa a venit la mine și m-a întrebat, mi-a bucuroasă că mă vede și că ne întâlnim și mi-a spus cum ești cu piciorul. Și am zis, cu ce picior? Păi știu că te-ai accidentat la genunchi. Eu într-adevăr m-am accidentat la genunchi în 2006 și am concurat după 2006 la Balcaniadă, la campionatul european și la alte competiții, la alt campionat european și la alt campionat european. Deci nu înțelegeam despre ce vorbește. Am zis, ce picior, că... Păi, Irina a spus că te-ai lăsat, că te-ai accidentat. Zis, nu, m-am accidentat și după ce m-am accidentat m-ați văzut încă 3 ani în competiții. N-are nicio legătură cu motivul pentru care m-am lăsat. Și așa mi-am dat seama că este foarte posibil să mintă despre ce s-a întâmplat de fapt și dacă a făcut asta cu o antrenoare, cu siguranță nu o să vorbească bine despre mine cu gimnastele din sală sau cu următoarea generație, plus că, din nou, vedeți și în momentul de față, dacă vă uitați la ce interviuri dau, numele meu nu este nicăieri prezent. Ele își expun această indignare cum niște fete încă tinere ajung să rememoreze și să explice o serie de nereguli din sală, negându-le pe toate. Ce ți se pare cu adevărat halucinant, Irina, uitându-te pe rețelele de socializare, pentru că acum aceste rețele ne unesc indiferent de unde ne aflăm în lume, cum vezi tu pe scena așa gimnasticii ritmice din România acest tablou? Pentru mine este fenomenal felul în care ele se comportă față de ceea ce se întâmplă, față de realitate, că o să o spun pe față. Ele cred că noi toate, nu cred, ele susțin, că ele de știut în sinea lor, sunt sigură că ele știu că așa este. Doar că nu vor să accepte realitatea și să fie deschise față de asta. Ele susțin practic că noi toate avem o problemă, că suntem mincinoase sau că habar n-am ce căutăm și ele două au dreptate și noi, un grup întreg, vârfuri de generații, suntem... Explicația este că ele v-au adus în acel punct de vârf, că fără ele poate nu ați fi făcut performanțele respective. Corect, și ele fără noi n-ar fi făcut performanțele respective și le invit să își amintească cum au înființat Federația de Gimnastică Ritmică. Poți să ne reamintești într-o singură concluzie de ce ai renunțat la gimnastică ritmică? Am renunțat la gimnastică ritmică din cauza tratamentului pe care l-am primit din partea doamnei Maria și a Irinei Deleanu. O să încheiem această întâlnire, Irina, în primul rând cu mulțumirea că te-ai deschis. Nu este ușor să reînvii așa niște momente deloc plăcute. De ce ai ales să fii și tu o voce din această comunitate care se deschide, iată, în acest an nou 2025? Vreau să le mulțumesc eu fetelor care m-au inspirat să fac asta și să le mulțumesc pentru curajul pe care l-au avut și au insuflat cumva, au trezit și în mine treaba asta. La momentul respectiv, când eu m-am lăsat, nu aveam pe nimeni lângă mine care să treacă prin aceleași experiențe. Cred că contează faptul că mai multe fete au experimentat aceleași lucruri și variații de la aceleași lucruri și cumva și asta m-a determinat să ies într-un final și să vorbesc public despre lucrurile astea. Nu o să te mint, am fost destul de supărată și indignată în momentul în care am văzut prin social media lucrurile prin care trec următoarele generații. Eu chiar credeam că lucrurile s-au schimbat în bine, nu în rău, și am ajuns la concluzia, văzând toate lucrurile astea de-a lungul anilor, de prin 2019, cu Luiza, cu accidentarea și toate lucrurile prin care a trecut și inclusiv atunci când am ales să pun ceva pe pagina mea personală, ceea ce s-a întors înapoi la mine a fost incorect și neadevărat și m-a făcut ușor să ajung în punctul ăsta, să mă determine să fac în sfârșit asta, pentru că, din nou, inclusiv în prezent văd aceleași lucruri sau mai rău
pe care eu le-am experimentat și este tragic pentru copii, este tragic pentru sport, este tragic pentru toată lumea.